Salutare YouTube, eu sunt Cristi și astăzi revin cu un nou episod din Hexit, episodul cu numărul 14, cred, nu sunt sigur. Ultima dată am făcut puțin pe la casă, am încercat să încentăm niște chestii și nu prea ne-a ieșit. Iar astăzi o să ne vedem de treabă, o să vedem, o să mai explorăm niște chestii. Eu am venit în zona asta, stați că am apăsat iar butonul greșit, sperând să găsesc aici ceva lemne, cum am găsit și în partea asta. Atât că ghiciți ce, norocul meu, n-am găsit nimic, așa că o să mergem prin deșert, pentru că pe aici încă n-am fost. Oh shit, cred că mi-au luat Cygnus. Ok. Ah, frate, ce iubesc când vecinii dau cu bor mașina fix când filmez eu. Ai, ai, ai. Bă, nu știu, eu am dat microfonul pe o setare astfel încât să nu se audă decât din față cum ar veni. Deci, pe lângă tastatură, vocea mea și mouse, n-ar trebui să auziți nimic. În plus, sper. Acum, nu știu, e un fel de risc asumat de mine, pentru că nu mai am când altcândva să filmez și dacă nu mă încadrez în program. Oi, ok. Hai să vedem. Oh, văd ceva construcție pe aici. Ai, un village, what? Ok, village în zona asta. Asta n-am mai pomenit. Tiny cactus. Și nu pot să fac nimic cu el? Mă rog, îl iau așa să văd. De fapt, stai. U. Recyclist. What? Nu știu ce am apăsat acolo, dar mă rog. Uf. Oricum, aș vrea să vă rog să lăsați un like. Hai să strângem și de data asta 300 de like-uri. Dacă vă place seria și vreți să vezi mai multe episoade în continuare. Bun, am uitat să-mi iau pat, bineînțeles. Ah, nu contează. Hai da. Bun. Acum putem să escaladăm muntele. Hai mă. Și totodată, ce vreau să încerc, vreau să intru, tot vine noaptea, tot sunt la o distanță destul de mare de casă, deci o să bănuiesc, alea e un cal zburător? Ah, nu, lol, mi s-a părut că e un cal zburător. Lucru care n-ar fi avut nici pic de logică. Ok, interesant, village-ul pus foarte ciudat, bineînțeles. Nimic interesant pe aici. De fapt, da. De fapt, nu e. N-avem nimic interesant. Hai mă, dă-ti. Așa. Să mănânc ceva. Și mă duc în partea aia unde găsisem eu o ușă cu care pot să mă duc. Stați. Uitați, vreau să mă duc la ușa aia. Și să văd dacă găsim ceva interesant, pentru că ultima dată, în ultima serie, n-am fost la chestia asta. Doamne ajută să fie bine, că nu vreau să stau să fac rift remover-e și mai știu eu ce. Bun, suntem aici. Și văd că sunt multe lucruri. Oh, Doamne. Ah, bun, asta a fost rapid. Rift signature, un bucket. Astea le iau că nu știu dacă am. O sabie de iron, de ce nu? Un saddle și o pâine. Pastele le iau. O să bănuiesc decât că... Oh, shit! Fuck. Doamne ajută să nu fie nicio problemă. Doamne ajută să nu fie nicio problemă. Bun. Bun, apare nu nicio problemă. Ioi. Am făcut noi rost de niște chestii. Mă, tu nu mori. Da, chiar aș vrea să... Chiar vreau să văd cum funcționează chestia asta. Bun. Aici o piramidă. Ales diamante cumva. Oh, da, sunt diamante. Cum ziceam, oricum o să-mi fac un alt pickaxe când o să am suficient level încât să le enchantez pe ăsta. De fapt,
Da. Până o să ajung eu să am suficient level încât să înșantez un pic ca lumea, pentru că dacă tot fac ceva vreau să-l fac ca lumea. O să fac eu alt pickaxe, că doar nu stau naibii fără să sparg chestii până atunci. Bun. Acum hai înapoi prin Wasteland și după aia să mergem prin deșertul celălalt, adică deșertul normal. Aparent vecinul a terminat. Doamne, știu să fie așa. Și să nu se mai reapuce de treabă. Bun. Aici primim la ceva falling damage, dar nu-i bai. Am tras și eu cu asta, dar n-am mai putut. Așa, bun. Îmi place chestia asta, e chiar genială, deci... Îmi plac adventure pack-urile cum e ăsta. Și opa, văd ceva în partea aia destul de ciudat. Ioi. Da, chiar asta e. Bun. Mă, dă ceva damage. Nu zic nu. Chocobo Feather. Bun. Acum hai să vedem. Avem aici o chestiuță care nu oferă prea multe. Sau... Shit. Ceva îmi spune că ăsta era un trap. De ce am mai coborât eu până aici? Nu știu. Stai, am găsit ceva. What is this shit? Tin or what? Ok, chestia asta nu o găsești pe la suprafață, sau cel puțin n-am văzut eu. În fine, las-o așa. Hai să mergem la treaba noastră. Ai, ai, ai. Nu-mi place că trebuie să mă urc. By the way, o să trebuiască să mă apuc la un moment dat și să minez. Uf, chiar nu-mi place, dar sunt anumite lucruri pe care nu le poți obține decât prin minat. Cum ar fi... am uitat cum se numește. Shame on me. Bă, dar chiar nu găseam și niște ceva stele căzătoare, meteoriți la un moment dat până în Hexit? Cum de n-am găsit nimic data asta? Ciudat. Aș avea nevoie de... mai multe lucruri. Întâi de toate aș avea nevoie de o barcă. De fapt... da, cred că am ceva lemn la mine. Nu știu să mă uit când ajung sus. Poate îmi fac o barcă să pot să mă mișc mai repede, să nu mai stau, să mă mișc așa cu încetinitorul. Fuuu, tot capul meu. Hai mă, știu că vrei. Doar ieși odată, de aici gata. Bun. Și eu prost când m-am aruncat acolo. Nu, fain așa. Nu avem lemne, cel puțin nu un inventar. Mai văd acolo ceva portal din ăsta și... wow, what is this? Mumie. Dar unde-i încăcat veniș? Ce-a dropat? N-a dropat nimic. Oh, well. Holy fuck, what is this shit? E așa o pârlă. Tipa aia arunc... a, chestia... ce? Ok, deloc ciudat. De ce n-am putut intra? Ah, acum am intrat. Holy fuck! What the fuck is this shit, man? Shit. The fuck. Nu mă duc acolo, din de nebun. Cine știe cum ce e? Știi, mă duc înapoi. Și gen, nu o să știe nimeni că am fost pe aici vreodată și eu stau așa cu shift și stau așa cu... nu știu, cu o frică să nu mă duc dracu în void.
Bun. Perfect. Hai că nu s-a spart. Încă nu s-a stricat nimic. Încă. Ioi. Văd o piramidă. Nu pare a fi o piramidă, dar aia vanila, așa că merg și o să văd ce-i pe acolo. Și cred că știu ce mă așteaptă și nu e frumos. Ai. Bun. Ah, deci până la urmă am craftat chestia. Ah, da, chiar am craftat-o. Acum că am regret. Iolo. Mori, mă, mori. Până vine ziua, mai durează leacă. Ce? Ce pâlă, mă? Oh, la asta nu mă așteptam. Dar chiar asta-i. Asta poate ar fi mișto pentru spawner. Ia hai că lăsăm aici totul și plecăm. Adică cine știe, poate o să facem cândva ceva interesant pe aici. Nimic interesant decât spawnerul ăla care e super. Nu știu ce sunt astea, dar le iau. Ca așa ceva n-am. Holy fuck, ești serios? Eu uite și tu unde s-a dus ăla. Ok, frate, am nevoie decât de ceva lemn, nu cel prea mult. Mă rog, mut tot aici și o să arunc eu chestiile useless, care or să fie o groază. Holy fuck, nigga. Prea mult. Hai da. Hai mă, s-a prins? S-a prins, nu s-a prins. Ah! Hai mă, prinde-te. Ăla-i. Bun. Hai da. Hai da. Hai. Bun. Ăla-i, m-am prins. Ha. La asta am fost șmecher. Stai că o să luăm cu pacul ăsta. Pentru că, până la urmă, lemnul ăsta nu e lemnul meu favorit, dar e lemn și e mult și e bun. Ah, avem fix un stack de lemn. Bun. Damn it, man. Ok, să mă duc în partea asta. N-o să craftez tot lemnul încă. Iau, fac un d-asta și acum două bărcuțe. Perfect, numai bine. L-am luat și am plecat. Mergi, mă. Du-te. Nu! Bun. Ai. Hai da, ăla-i, ăla-i. Câtă muie mi-am luat de la faza asta. Dar măcar acum mergem mai repede și pot să și mănânc. Căcat! Ai. Ok, apare nu pot să mănânc, stați așa, întâi mănânc. Mi-a dat de dor muie azi. Am avut impresia că știi, ești după shift, nu după click dreapta din asta. Bun. Ai, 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 ai. Băi, n-ați văzut nimic, deci fiți atenți, n-ați văzut nimic. Înțeles? Sunt curios dacă o să găsim ceva chestii interesante. Mă rog, tot trebuie să găsim pentru că de... Dacă nu găsim nimic interesant, atunci am fost degeaba. Păi, cumva mă învârt în cerc. Bine, adică eram în poziție să mă învârt în cerc. Bun. Acum aștept în clipă în clipă să apară un biom de la cu pădure de-aia gigantică și să îmi dea freeze PC-ul și să se închidă. Pentru că știți, e posibil, adică căcatul ăla creează foarte, foarte, foarte mult lag. Foarte mult lag. Ok. Văd o chestiuță pe care nu o recunosc. De fapt,
pare să că, că ar fi mai multe chestiuțe pe care nu le recunosc, așa mi-am pus telefonul la încărcat, pentru că moare ăsta aici, la propriu, mă refer nu chiar la propriu, moare bateria. Aha, deci în partea aia pare a fi un fel de swamp, dar un fel de swamp ca lumea. Și să dea domnul să se oprească vecinul aici, că aparent o tăcut și chestii. Opa. Opa. Shit, nigga. Shit. Bun. Am luat asta. De ce? Ok, las așa. Am spart aia aparent și acum hai să vedem. În zona asta ce avem? Nu mai stau să iau tot iron-ul acum. Bun, observ că în partea de pădure. Aici am avut parte de un swamp super ciudat. Am luat Hexical Flower, deși avem destul de Hexical chestii. Mai mult ca sigur lumea mi-ar fi zis că vezi că ai ratat o floare acolo. Plus că nu mă doare, adică nu mă doare să o iau. Ok. Am luat niște de-astea. Da, chiar am luat eu niște semințe, dar parcă mai mult prefer să iau direct dovlecii. Ah, în ce hal aș mânca o plăcintă de dovlec acum. Luăm și de-asta. Pentru că, de ce nu? Arată drăguț. Cine știe, poate cândva o să-mi vină așa o inspirație din aia. Și o să folosesc genul ăsta de copac. Sigur. Mai mult ca sigur. A, uite, găsești și tin. Atât că sunt eu prea cure. Că tot vorbim de asta, sunt curios câți ori să fie cu comentarii de genul știi, doar se găsește tin și lumea normală, adică ei ceva de genul au văzut asta, au văzut faza în care am găsit tinul în subteran și ei știu că se găsește la suprafață și ori, și n-au mai văzut și faza asta de acum sau s-au grăbit să scrie ca să fie primii. Crocodil. Mai avem și aici. Opa. Stai că văd ceva. E o construcție acolo? Na, sau nu știu. Dacă nu e o construcție, clar e o mobilă de nisip foarte. Da, e o mobilă de nisip foarte ciudată. E, las așa. Și tu cât ciudat e, zici că e tăiată cu lama. Zici că a băgat cineva cu cuțitul în cinci pănunt acolo. Bun, bun. Aici o să iau chestiile astea. Pentru că știu cât m-am chinuit să fac rost de clay. Așa că o să le iau și o să le păstrez. Oh, well. Holy fuck, what is this? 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 Oh, shit. Shit, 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 shit. Ce e asta? Ce dumnecații măsii asta, minotaur. Bun. Bine că chestia asta dă o groază de damage. Holy fuck. Ah, căcat. Mimic. Uite, două chesturi unul între altul. Sunt curioasă dacă sunt chesturi pe bune sau sunt mimice. Oh, yeah. Ceva îmi spune că o să plec de aici cât de curând. Chit că nu m-am uitat peste tot. Nu, nu. Shit, shit. Ah, sunt mort. Sunt mort, sunt mort, sunt mort. Ok, nu sunt mort, nu sunt mort, nu sunt mort! Ah! Fuck, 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 fuck. Ok. Ok. Ok, vreau să iau inimile astea. Bun.
I'm alive. Unde dracu se spawnează astea? Ai, oh. Norocul meu cu pânzele de păiangă. No! No! Da, nici nu m-am dus înapoi la mama dracu. Ok, lasă așa, lasă așa, nu mai zic nimic. Tot o să trebuiască vreodată să vin în partea asta, să mă uit pe acolo. Oh, well, hai să o lăsăm așa. Oricum, momentan hai că închid, de fapt, nu, no, stai. Dacă tot sunt aici, hai să fac și un portal către Nether. O să fie ceva de genul. Înăuntru aici. O să facem portalul. De fapt, stai. De-aia, cred că era mai bine aici să fie făcut. Una, două. Una, două, trei. Ne. E, lasă, pot să prejosc niște piatră și o să rearanjez pe aici o leacă. Bun, în partea asta o să vină portalul. Și da, hai să mergem să facem rost. Mai stai așa. Am o idee. Cât am? Știți ceva? Lăsați, fac this shit. Facem așa. Punem efficiency 5, mamă. Și am breaking. Nu pot spune că am breaking 1, că e efficiency 5. De fapt, asta e. Sunt curios. Pot să reenchantez chestii enchantate? A, pot. A, păi perfect atunci. Uitați cum facem. Dacă pot să faci asta, sincer, nu știu cât mă costă. Pun așa, pun efficiency 4 și am breaking. De fapt, lasam breaking 1 și pun efficiency 5. Și data viitoare când o să-l repar, așa o să fac și mai repede levelul. Și data viitoare când o să mai pun chestii pe el, o să-i pun am breaking 4 și fortune 3 în caz de ceva. Dacă nu, măcar am breaking să fie. Sau fortune. De fapt, sincer, nu știu ce aș alege. Fortune sau un breaking. Cred că fortune, totuși. Da, cred că ar fi frumos. Bun, hai, mergem aici. Că sunt bucățile astea de obsidian, așa. O să iau 10 bucăți. Și bine, cam asta e. Nici nu te bag în seamă. Bun. Bun. Ioi. Hai mă, alerg așa. O să le spargem după aici. Mă, parcă merge mai bine. Merge destul de rapid. Se putea și mai rapid, dar e bun și așa. Holy fuck. Dar bine e că nu m-am uitat și în sus să văd. De fapt, cred că așa e foarte tare, pentru că o să mă duc jos, adică o să iau pe scurtătură. O să cobor direct pe gaura asta, iau obsidianul și am fugit. 10 bucăți mi-ajung, dar nu zic nu la mai multe. Pentru că, ne, cine știe când o să mai am nevoie și o să-mi fie lene să mă duc să iau. Bun. 14 bucăți, numai bine. Hai da. Dar chiar în Nether o să facem levelul și mai repede, pentru că sunt creaturile alea care îți dau mult level. Fui. Da. Da. E ceva. Oricum vreau să iau în primul și în primul rând. Așa. Ups. Da. La asta nu m-am gândit.
Momentul ăla în care realizezi că ai pus prea mult. Așa. Și acum o să-i dau foc și o să pun niște piatră la prăji de asemenea. Am 40 de bucăți, hai că e numai bine. Mai e ceva coal pe aici. Ah, perfect. Punem coal. Și acum o bucată de iron. De iron. De care clar avem. Uite aici. Și un flint. De care nu știu dacă avem. Uite, avem. Perfect. Flint. Steel. Fine. Îi dăm foc. Intrăm până în Nether. Vreau să văd cum arată. Și restul pe data viitoare. Viitorie. Uite capul meu. Uf. Prea mult, vorbesc cu prea mulți ardeleni și tip care încearcă să imite ardelenii. Bun. Wow, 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 wow. Puh, se generează, se generează. Ah! Ah! Gata. Bun. Holy fuck. Holy fuck. Eh, sincer, nu știu ce să zic, nu e o zonă prea genială. Dă mai multe motive. În primul rând, nu sunt chestii spawnate pe aici. Așa, mă uit în partea asta, văd un fel de dungeon-uri, dar nu văd un... nu văd o fortăreață de care avem noi nevoie. Ah, știți ceva? Lăsați așa. Hai să ne vedem de treabă. Înapoi, o să vin data viitoare aici în Nether să văd ce găsesc. Însă până atunci, să zicem că asta a fost tot pentru acest episod. Până data viitoare o să încerc să mai aranjez eu o leacă pe aici, să arate cât mai natural poate chestia asta. Nu știu, chiar îmi place ideea să fie acolo portalul. Așa, te duci, în fine. Și o să facem rost și de niște close data viitoare. Deci, într-un fel, nu pot să zic că e mai bine că am murit, dar... Oricum, cam asta a fost tot. Până data viitoare am fost Cristi. Dacă v-a plăcut noi asta, să apăsați butonul de like și să lăsați și un subscribe și un comentariu. Mulțumesc că v-ați uitat la acest clip. Sper să aveți o zi bună în continuare. Bye, bye!